În sfârșit a venit primăvara. Fermierii revin în câmp, iar culturile intră într-o nouă etapă de dezvoltare. Netagro recomandă Ecolist cereale și Ecolist oleaginoase. Ecolist asigură aportul de macro și microelemente și susține dezvoltarea sănătoasă a culturilor. Alături de biostimulatorul Siapton, oferiți culturilor nutriția potrivită la momentul potrivit. Netagro. Susținem agricultura performantă de 20 de ani. La BCR găsești sprijin pentru refinanțare cu dobândă fixă de la 5,79% când alegi și asigurarea de viață și șomaj. Ai încredere în tine. BCR. Kaufland taie inflația cu promoții care țin o lună întreagă. Dove gel de duș 720 de ml, diverse sortimente 21 de lei 99, Paris prosop de hârtie 6 lei 99 și Tore detergent pentru rufe 10 kg, diverse sortimente 29 de lei 99, plus alte 500 de produse cu prețuri mai mici toată luna. Kaufland. Ieftin și bun! La Dr. Max găsești pachetul de grijă pentru protecția ficatului cu două produse care se completează bine. Dr. Max Silimarină și Dr. Max Sanguinare. Pachete de grijă Dr. Max. Avem grijă mai bine împreună. Acestea sunt suplimente alimentare. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Bifa, de unde e atâta ciocolată? De la Profi! Scanezi Profi App și ai 33% reducere la două produse identice sau combinate din categoria ciocolată tabletă. Vin și eu! Hai, repede! Profi. Zilnic prețuri mici. Prin puterea a două substanțe active, heparină și diclofenac, Alegel reduce durerea, inflamația și edemele, lăsând o senzație răcoritoare. Cu Alegel am descoperit plăcerea de a avea picioare sănătoase. Catena și Fram îți oferă o primăvară colorată. 1001 premii te așteaptă la noi. Farmacia Catena. Deschidem casa pa. La Lidl ai ciocolată cu lapte Milka 300 de grame la 13,99 lei, brânză topită 400 de grame la 12,99 lei și lămâi netratate la 6,99 lei, plasa de 500 de grame. Lidl. De 15 ani. Știi că merită! Consumul de droguri și jocurile de noroc dau dependență. Alege să nu îți distrugi viața. Cere ajutor.